câteodată ne simțim că greșim atât de tare încât nici nu avem curajul să ne uităm către Dumnezeu. Și de fiecare dată știm că este cazul să ne uităm, pentru că este bun și iertător. Și se întâmplă, există acea examen de conștiință și este bine când există la fiecare, chiar și înainte de spovedanie, și amintindu-ne că Hristos este deschis și abia ne așteaptă să ne întoarcem, ne amintim de iubirea sa și ne amintim că pe cât de jos am fi, în momentul în care ne întoarcem ne ridică și ne face din nou fii ai săi. Și aici este exemplul foarte fain pe care l-a dat prin cruce. Și simbolismul crucii reprezintă cam același lucru care se întâmplă și cu noi. De fiecare dată cădem și ne poate ridica înapoi în momentul în care mergem către el. Florin, la cruce avem un simbol al crucii în Vechiul Testament foarte important și este de subliniat. La un moment dat, când poporul evreu era prin deșert, la un moment dat a venit datorită păcatelor poporului evreu, Dumnezeu a îngăduit ca să fie atacați efectiv de niște șerpi. Și atunci oamenii care erau mușcați de acei șerpi mureau. Și Moise nu știa ce să facă. Și în discuția pe care a avut-o cu Dumnezeu, i-a spus să ridice, să facă un semn, exact în semnul crucii, și să pună pe el un șarpe de aramă. Și tot poporul care se uita la acel șarpe de aramă făcut de Moise, chiar dacă era mușcat de șarpe, nu mureau. Revenind în Noul Testament, este valabil și pentru noi același lucru. Noi chiar dacă ne mușcă șarpele păcatului, că noi știm și vedem în Vechiul Testament, la început, când Adam și Eva a fost ispitit printr-un șarpe. Și știm că în spatele, noi mergem mai departe și știm că în spatele la acel șarpe a fost însuși diavolul. Și dacă diavolul ne ispitește și chiar dacă ne mușcă, noi uitându-ne la Mântuitorul pe cruce, noi nu murim. Asta este simbolistica pe care a avut-o în Vechiul Testament și care noi o trăim. Deci noi nu stăm și doar trăim din amintiri, ci noi retrăim toate momentele acestea. Noi când ne uităm la momentul